Bună ziua, dragi telespectatori, mă aflu la picnic la grătar sau la disc de 1 mai cu colegii mei care nu știe să face mici, domne, mâncați așa. Aici avem discul, CD-ul, pardon, ăsta este mic. Foc, ăsta e foc, cu lemn. Ce? Nu să, ce să nu pun, domne? Și acum ne chinuim să supraviețuim cu o de asta de mici. Da? Mici, bucătar. Uitați, ăsta e bucătarul. Întoarce-te, să-ți ia fața! Ia țapă, bucătar. Clanței! Te faci de rușine, nu te mai primesc pe ăla. Exact, atențion. Sper să supraviețuim și acum să mergem să vedem clasele celelalte. Let's go! Cameraman, îmboschezi și... Au! Iată-ne, ajuns! Nu vreau să mâncați! În sfârșit, acesta este barigarul plaselor. Asta reprezintă... Ce asta, vrea? Bă! Acel copil fugit de la picnic. Vine aici, bă. Ce Folie. După care... Nice. Nu te dișer. Bun, aici n-avem nimic de mâncare. Am terminat la urmă. Măr, banană, nu ne trebuie... Dar ne trebuie mai târziu, pardon. Pită, Doamne, îți mulțumesc. Apă și... Ceapă verde și apă. gugoșar. Exact, gugoșar. Plasa e scumpă. Am terminat copii. Și aici, buane și bluză. Mai departe. Aceasta este o ramniță. Pardon, ce e asta, fată? Ladă frigorifică. Ladă. Frigorifică. Geantă frigorifică. O de Ducem plământe aici. Aici se transportă inima. Mai se deschide că ia să... Da, cum să-ți? Are gheață de desubt? Wow. Nu mai are bătării mai la înghețate. Serios? Wow. Și cu asta, asta a fost transmisia de azi. Ea este o fată. Eu sunt reporter și acesta este asistentul meu, cameraman. Țineți aproape. O zi bună.